Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Săgetător pentru luna iulie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Săgetătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un săgetător. Vom începe cu energia curentă, să vedem ce se întâmplă în această perioadă, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Pentru cei care doriți să ascultați tălmăcirea metafizică, am postat-o deja, o găsiți pe pagina canalului meu de tarot. O voi posta și la sfârșitul acestui videoclip, veți găsi linkul aici, ca să puteți apăsa direct pe ecran. Avem alături și pe roata norocului, care o vom învârti la sfârșit ca să aflăm răspunsul la o întrebare pentru voi. Vă invit să vă gândiți la această întrebare pe parcursul citirii pentru a afla răspunsul la sfârșit. Săgetătorii, unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă? Energia voastră curentă generală. Avem pentru voi asul de monede, oportunități materiale, se deschide un drum, o ofertă, oferta este frumoasă. Se pare că, cel puțin deocamdată, ea duce undeva, dar oare este ea o ofertă de lungă durată? Nu numai pe material, poate să fie și emoțional, poate cineva întâlnește o iubire în această perioadă. Joburile, afacerile, tot ceea ce are de-a face cu energia de pământ a resurselor materiale, se pare că vă merge bine. Dar haideți să vedem asul de monede. Este aspectat și își schimbă aspectul în funcție de cărțile care îl înconjoară. Asul de monede este aspectat de șasele de bâte în poziție dreaptă. De data aceasta nu mai riscați doar din ambiție pentru a avea succes. Este o chestiune pe care o veți aborda încet, încet, pas cu pas. Șasele de bâte răsturnat este poate o înfrângere pe care ați avut-o în trecut și de data aceasta nu doriți să riscați, de aceea veți tatona situația. Nu veți crede până nu veți vedea, până nu veți pipăi și veți vedea în carne și oase că cea promisiune este adevărată. Un săgetător care nu se avântă cu capul înainte, dar va considera această ofertă. Îl va interesa totuși. Ia să vedem. Dar nu-și pune speranțe foarte mari. Poate să fie o ofertă de job, de relație, de casă, de orice. În familia voastră se face o propunere. Zecele de cupe, dacă este o ofertă de iubire, v-ați mai ars în iubire și probabil că veți fi foarte precauți, însă oferta aceasta se pare că va aduce o speranță de fericire. Mai vedem alte persoane care, în casa și familia voastră, ceva care nu a mers sau ceva care ați avut o neînțelegere, probabil că se produce aici o reconciliere, o negociere. Asul de monedă și zecele de cupe este oferta care trebuie să mulțumească pe toată lumea, însă șasele de bâte este răsturnat, adică ambițiile trebuie să cadă aici. Aici se face totul cu inimă curată, cu inimă deschisă. Mai vedem generozitate în casa și familia voastră, în relații, parcă cineva lasă de la el ca să fie bine la toți și la locurile de muncă, este o atmosferă liniștită, este vacanță, acum nu vine vara. În general, o atmosferă calmă pentru săgetător și abundentă, dar aveți o mare precauție în legătură cu ceva. Vedem acest 6 de bâte răsunat. În mod normal, 6 de bâte este o victorie care se cere cu orice preț. Este răsturnat, parcă nu doriți să vă puneți ambiția, ci doriți să lăsați lucrurile să se desfășoare încetișor ca să vă convingeți de validitate. Este bine deocamdată, însă săgetătorul este în alertă. Nu se culcă pe ureche doar că este bine. Săgetătorul urmărește ceva aici, să vedem. Voi veți lua aceste energii și veți traduce numai acolo unde se aplică în viața voastră. Dacă la voi este vorba de o relație care se potrivește energia, foarte bine urmăriți șirul poveștii. Dacă este vorba de o chestiune de familie sau de serviciu, ați înțeles să aplicați acolo unde trebuie. Ce rămâne în spatele vostru în această situație? Ce nu vă mai interesează? Ce lăsați în urmă, săgetătorii, luna iulie? Doiul de bâte.
Nehotărârile. Deși v-am spus că nu vă aruncați cu capul înainte pe termen lung, poate că pe termen scurt vă va face plăcere această ofertă și veți ști pe ce drum o apucați, dar drumul acesta nu o să-l vedeți foarte departe în viitor, ci îl vedeți doar câțiva pași care urmează. Doiul de bâte reprezintă o răscruce la care ați stat unii dintre voi neștiind pe ce cale să mergeți. Veți găsi o cale de rezolvare în această lună, ne arată tarotul. Mai ales cei care ați fost nehotărâți din teamă. Teama aduce o mare nehotărâre și în relații de lungă durată, în care cei doi parteneri poate că nu se înțeleg în treburile zilnice, unul vrea să o ia pe aici, altul vrea să o ia pe acolo. Această răscruce ne arată aceste două drumuri, însă luna iunie, asul de monede, toată lumea cade de acord pe o singură direcție și 10 de cupe, satisfacție, dar cineva trebuie să lase ușor de la el, de ochii lumii, da? Se spune, lasă-mă, uite, las eu de la mine ca să fie bine, să încercăm așa cum spune toată lumea. Se face o împăcare aici, cel puțin pe scurtă durată, să mai dă o șansă, dar este o șansă bună, valabilă. În spatele vostru rămâne regina de cupe, o femeie care a fost ușor deranjată emoțional sau emoțiile sale au fost fluctuante. Poate că trebuie să lași în urmă această femeie care nu este hotărâtă și să iei cu tine pe cei care merg pe același drum cu tine. Să poate ești tu această femeie care o perioadă nu ai știut încotro să mergi emoțional aici. Este vorba despre sentimentele tale. Dacă tu ești această femeie, vei lăsa la spate nehotărârea sentimentală și se pare că te vei hotărâ asupra unor lucruri în această lună. Dacă ești bărbat, poate că nu vei asculta neapărat de această femeie care te trage pe un anumit drum, ci vei merge tu pe drumul tău, numai că te vei strădui ca toată lumea să fie mulțumită. Avem o poveste care ne sparge tălmăcirea. Cine ne sparge? Citirea este o persoană dezamăgită, care nu mai are speranță, care a fost lăsată pe din afară. Dacă tu mi-ai spart tălmăcirea, scrie-mi în comentariu, eu ți-am spart citirea camizeia ca să fie primit mesajul. Dacă nu dorești să asculți aceste mesaje care ne întrerup citirea, există un buton magic pe YouTube care se numește Repede înainte. Folosește-l ca să scapi de frustrare. Dar vouă vă plac aceste mesaje. Cinciul de monede. Cine este părăsit, lăsat cu ochii în soare, abandonat și fără speranță, pentru tine este mesajul. Avem asul de monede în poziție răsturnată. Avem asul de monede și în citirea generală a săgetătorului, drumul deschis, palpabil și pe care știți că veți apuca. Cineva spune, la mine acest drum nu-l văd, nu-l aștept, nu știu de unde vine, sunt dezorientat, sunt dezamăgit, nu mi oferă nimeni nimic. Trebuie să ai o ușoară atitudine mai pozitivă ca să se deschidă și pentru tine acest drum. Este răsturnat, iată, pentru că nu-l vezi, nu-l accepti sau nu crezi în el. Schimbă-ți ușor această opinie, pentru că el există, este în spatele tău, de aceea nu-l vezi, că tu te concentrezi pe chestiuni care te-au pus la pământ. Ești fără speranțe, dar de ce? Spui, pe mine mă ocolește drumul ăsta. De câte ori încerc să iau pe o cale, nu ajung nicăieri. De ce? Ia să vedem. Trăiul de bâte răsturnat este pentru că te gândești la viitorul pe lungă durată în loc să te gândești la pașii următori. Multe persoane au această concepție în care vin la o citire și spun, vreau să știu dacă o iau pe drumul ăsta ce o se întâmple peste 7000 de ani, sau dacă această persoană o să se căsătorească cu mine, sau dacă acest job o să stau aici și o să mă îmbogățesc. Ideea nu este ca tu să te gândești acum ce o se întâmple într-un timp îndepărtat. Gândește-te ce sentimente ai în momentul de față când o pornești pe un drum. Merg eu pe acest drum cu entuziasm? Cred în acest drum că mâine îmi va aduce fericirea? Sau, pentru că sunt anumite semne care îmi trag atenția aici și îmi spun, mă, ceva nu este în regulă. Acum eu insist în această chestiune, deși văd că ceva nu este în regulă. Câți nu insistă în relații care nu merg? Insistă și spun, lasă că pe termen lung o să se schimbe cu tărică, o să se întoarcă acasă, o să facă, o să dreagă. Ideea este să te uiți ceea ce se întâmplă în momentul de față, în prezent, în fața ta, să lași viitorul îndepărtat să se creeze, pentru că ne uităm la ce o să fie peste 7 ani, dar nu ne uităm la ceea ce este acum. Semnale de alarmă sunt, ai fost, nu le-ai văzut sau poate le-ai văzut și le-ai ignorat. Trebuie să te gândești la ceea ce se întâmplă în prezent
Și avem 4 de spade răsturnat și lipsă de comunicare mai vedem și atunci când a fost comunicare nu a fost ce trebuie. Multe persoane evită comunicarea de teamă că vor fi respinși sau de teamă că nu știu ce o să-mi spună și nu vreau să deranjez, nu întreb, n-am spus nimic, am crezut așa, am făcut așa. Comunicați! Comunicarea este esențială și comunicarea, fără să aducem pretenții neapărat, să punem niște condiții care nu se pot împlini. Comunicarea pe momentul ce se întâmplă în momentul de față. De aceea sunteți părăsiți, abandonați, pentru că nu ați ținut cont de anumite lucruri pe care le-ați văzut, care au fost foarte clare și ați avut speranța că o să se schimbe, o să facă, o să dreagă și nu ați comunicat de aceea. Hai să vedem mai departe. Vedem că lăsați la spatele vostru nehotărârea și oscilațiile emoționale sau o femeie care este întotdeauna emoțional întoarsă pe dos, o lăsați la spate, ea este bine intenționată, dar vă deranjează cu aceste bune intenții ale ei și nu o să mai țineți cont de ea, pentru că trebuie să fie bine toată lumea. Dacă tu ești această femeie, lași la spate o nehotărâre emoțională. Turnul răsturnat cade la spatele vostru, cineva încearcă să clădească o chestiune aici și depune un efort foarte mare cu speranța că, iată, clădește ceva emoțional, dar se dărâmă. Dacă chestiunea se dărâmă, o vei lăsa la spate, pentru că vei merge pe ceea ce este sigur. Ți-am spus că nu riști de data aceasta. Ai riscat în trecut, te-ai ars, nu mai riști. Ce se îndreaptă către voi, săgetătorii? Nu uitați să-mi puneți comentarii, dragii mei. Contează enorm de mult pentru mine, pentru ca să vadă YouTube-ul că îmi fac și eu datorie aici. Dați un like, abonați-vă dacă nu vă enervezi prea tare. Că ce ne cer like-uri? Păi vă cerem, că așa trebuie să cerem, că uită lumea. Ce se îndreaptă către voi? Wow! Regele de monede. Aveți și asul de monede. Situația este bătută în cuie bine aici. Este stabilă, cineva se implică, cineva dorește să ajute, să fie acolo prezent în carne și oase. Relațiile online nu merg. Relațiile în față vor merge. Dacă întâlniți pe cineva pe online, nu o să meargă. Dar dacă vă întâlniți cu ei în persoană, atunci mai schimbăm aici. Se pare că va merge acel lucru. Cu bucurie, cu multă seriozitate, un bărbat dorește să se implice. Cine este acest bărbat? Ești tu, bărbatul săgetător? O să ai noroc la bani dacă ești bărbat săgetător și pentru casa și familia ta o să ai noroc. Cineva tot face mofturi aici, parcă ar fi o energie feminină care este un pic nemulțumită. Ești tu acea femeie? Ești nemulțumită de această situație, de acest bărbat? De ce? Nu-ți face el întotdeauna pe plac, probabil, dar o rezolvare se găsește. Regele de monede, el susține familia, jobul și situația. O susține cu implicare. Își asumă asupra lui anumite responsabilități. În legătură cu banii, vă cade bine la bărbați, vă cade bine la investițiile pentru casa voastră, ceea ce intră în casa voastră, obiecte pe care le cumpărați, investiții sunt de bună, foarte bine acum. Marele preot, wow! Foarte bine vă cade. Dacă sunteți bărbați, jobul, contractul, ceea ce vă doriți să faceți material este al vostru. Dacă sunteți femeie, un bărbat aici vă susține. Mai vedem și o căsătorie pentru cineva. Nu toată lumea, evident, va fi cerută în căsătorie în această lună, dar cine va fi cerut în căsătorie în această lună o să trăiască foarte bine, în abundență, și bărbatul este foarte bun aici, este aducător de resurse. Știe ce să facă cu ele. Contractele pe bani sunt pozitive în această perioadă, contractele pe casă, dar trebuie să negociați acolo, să nu vă aruncați înainte, studiați bine de tot problema, pentru că se pare cineva parcă dorește o victorie rapidă. Victoriile rapide nu sunt de lungă durată. Victoriile care sunt bine studiate și amănunțit să vă uitați la fiecare detaliu, acelea vor fi foarte de lungă durată. Stabilitate vedem, înțelegeri care se fac aici pentru binele situației, foarte bine vă cade săgetătorii, și roata norocului. Excepțional, vă spuneam că nu o să riscați, dar norocul e de partea voastră, chiar dacă nu riscați. Pentru că voi faceți ceea ce trebuie. Cei care veți face lucrul moral, veți avea noroc în această perioadă. Mențineți-vă
energia voastră pozitivă și corectitudinea, ni se spune aici, ori pentru casa voastră, ori pentru locul de muncă, pentru că ceva, un noroc se arată pentru voi. Cei care sunteți corecți, ne spune Marele Preot. Marele Preot vă vede. Cei care sunteți corecți, o să aveți o satisfacție. Cei care doriți să trișați, 6 de bâte, este răsturat, nu merge acolo. Dar vedem persoane care chiar își depun aici o energie și un efort deosebit pentru a face lucrurile bine în această lună, Săgetătorule, lucru făcut bine, solid, pe viitor și schimbări care vin în viața voastră, dar sunt schimbări de bun augur și de soliditate și chiar încet, încet, pe lungă durată. Este posibil, dar vor veni și multe schimbări. Să vedem ce rezultă din chestiunea asta. Marea Preoteasă. După o perioadă în care vă veți simți foarte, foarte stabil, lucrurile vor stagna ușor, pentru că avem Marea Preoteasă, vor începe să intervină niște schimbări, dar ești pregătit pentru aceste schimbări. Marea Preoteasă spune, ai răbdare, pentru că încă se anunță și mai multe schimbări pentru tine. Și o să spui, vai, dar ce se mai anunță, ce schimbări? Marea Preoteasă nu îți spune deocamdată ce schimbări, dar roata norocului îi spune că ele nu ai cum să nu le primești, pentru că roata norocului nu te întreabă. Sunt schimbările care vin datorită energiilor karmice. Ea se învârte roata norocului. Și dacă faci, aici cum spune Marele Preot care e cu ochii pe tine, faci ceea ce trebuie, schimbările vor fi bune. Te vor trage exact acolo unde trebuie. Marea Preoteasă te protejează și ea îți promite că după o perioadă în care va trebui tu să o iei mai încet, după ce îți asumi o responsabilitate, va trebui tu să te folosești de intuiția ta. Marea Preoteasă este puterea noastră mentală de a primi mesaje din lumea spiritului. Sincronicitățile, visele, mesajele subliminale, va trebui să aveți foarte mare atenție în partea a doua a lunii, le veți primi. Multe persoane acum știu despre aceste lucruri. Am văzut o cifră care se repetă, mi-a apărut un mesaj, un nume, o chestiune. Marea Preoteasă spune să fii cu ochii în 4, pentru că le vei vedea în această lună. Pentru fiecare va fi altceva, bineînțeles, ele vor însemna anumite lucruri. 4 de spade în poziție răsturnată. După o perioadă de tăcere, introspecție, va trebui să și comunici, dar nu comunica planurile tale până când nu știi sigur că ele sunt solide. Dacă ai o idee, nu o spune. Mai întâi asigură-te că această idee ai demarat-o și că deja lucrul este împlinit, pe urmă poți să o spui. 4 de spade răsturnat, îți spune și cu Marea Preoteasă, tăcerea e de aur, după care poți să dezvălui planurile tale, dar numai când ești sigur de ele. În iubire, dacă cunoști pe cineva și ți se pare o partidă bună care poate să te căsătorești sau să fii cu acea persoană, nu spune la lume, că strici energia. Când tu o să te căsătorești, atunci să spui. Dacă spui dinainte, se bagă cu energie negativă. Și joburile la fel. Nu vă lăudați cu ce. O să fiți bine, dar nu vă lăudați. Țineți pentru voi. Omul îi place să laude uneori. Dar uneori lauda nu este bine, pentru că șacalii de-abia așteaptă să te vadă că te lauzi și îți fură energia. Marea Preoteasă te protejează, spune protejează-te. Nebunul este punctul 0. Punctul 0 ne arată că în anumite domenii din viața ta se va face o resetare. Îți atinge anumite scopuri, după care se face o resetare. Adică tu vei ajunge la capătul unor cicluri karmice în această lună. Cicluri karmice care îți vor aduce stabilitate pe lungă durată, dar odată cu această stabilitate se schimbă și energia și vor începe alte cicluri karmice, pentru că viața noastră nu stă pe loc. Marea Preoteasă îți anunță o trezire spirituală care începe de o iei de la 0. Se schimbă modul de gândire. Ești protejat. Nu o să ai probleme, dar ți se schimbă într-o dată percepția ta asupra lumii, asupra ce se întâmplă în jurul tău. Marea Preoteasă și nebunul. Deschizi ochii și spui, wow, pe ce planetă sunt aici? Dar vei realiza tu pe ce planetă ești, pentru că ești în echilibru. Nu ești pierdut. Este doar o trezire. Ni se
odată ce ne așezăm în viața noastră și lucrurile intră pe un făgaș normal, viața noastră nu se oprește acolo. Gata, am găsit pe cineva, până la sfârșitul vieții, atunci bătrâneț, o să trăiesc așa. Nu. Viața noastră cu energiile curente care sunt în continuă transformare, se termină un ciclu karmic, începe altul. La voi începe un ciclu, dar nu ni se arată ce. Ni se arată că veți fi într-o perioadă de transformare pe iubire, pe carieră, pe ce este această transformare sau poate doar mentalul vostru. Cred că mentalul vostru mai mult intră în această contemplare a ceea ce se întâmplă în viața voastră. Și cred că vă veți schimba un pic și înțelegerea asupra societății, cum funcționează, ce trebuie să fac, ce nu trebuie să fac, dar oare trebuie să ascult toate chestiunile astea? Oare cineva mi-a spălat creierul? O să vă treziți că aveți cifra 0, aveți nebunul care se joacă cu universul, dar pe universul înțelege într-un mod propriu nebunul. Pe nebun nu-l învață nimeni, el își ia înțelepciunea singur. Îi spunem nebunul, că așa se numește cartea, dar este un înțelept deghizat. Simt că se schimbă modul în care voi priviți lumea. Bun, pentru citiri personale mă întrebați mereu cum să mă găsiți. Am pus linkul meu direct de Messenger în descrierea videoclipului mai jos, apăsați aici pe săgeată ca să ajungeți la mine, că altfel nu știu pe unde ajungeți. Ofer citiri personale cu durate mari până la 2 ore pentru că sunt foarte, foarte complexe. Ce se află în temerile voastre, săgetători? 9 de monede. 9 de monede ne arată o persoană care trăiește pe picior mare, te gândești acum la abundența ta, o să ai abundență, dar probabil că ceea ce vedem în jurul nostru și falsurile care ni se arată acum în mediul acesta virtual, când vedem oameni bogați, influențări care au nu știu ce mare succes, noi ne vom simți mici și neînsemnați. Uite ăla ce deștept, ce frumos ce are și așa, și eu mă uit la viața mea și eu nu am ce are ăla. Și o să aveți așa o teamă când vă uitați în jurul vostru la viața altora, că voi parcă trebuie să aveți mai mult. Voi o să fiți foarte bine. Este doar o teamă în care vă uitați la anumite lucruri și pentru că v-am spus că o să vă schimbați ușor percepția despre viață și despre ceea ce se întâmplă în jurul vostru și în societate și acum gândul vostru o să zică, bă, la ce bune toate astea. Ia să mă uit eu mai bine în această viață și să văd partea spirituală. 9 de monede este personajul care trăiește și se bucură de viața materială. Voi vă veți bucura în continuare, nu vă lipsește acest lucru, dar vă schimbați percepția, cum percepeți bunurile materiale și nebunul care are cifra 0 nu prea îl mai interesează. Am, dar nu mă satisface. Știi? Parcă îmi lipsește altceva. Ce îți lipsește este pofta aceea de viață, de a evolua, de a te conecta undeva cu mentalul tău, dincolo de această lume care pentru tine e banii, bunăstarea, haine frumoase, aia, dar vreau ceva mai mult, o să spună săgetătorul. Ia să vedem, în temerile tale. 6 de monede în poziție răsturnată, este vorba despre ce dai și ce primești. Văd că ai ceea ce trebuie, dar parcă 6 de monede este un dezechilibru. Banii nu te mai mulțumesc pe tine. Bine, pe unii vă vor mulțumi banii, nu spunem că acum nu ne mai bucurăm de bani, dar ceea ce îți lipsește nu este banul. Îți lipsește altceva și vei căuta acel lucru, pentru că și atunci când nu avem bani este rău, nu așa? Ne mulțumim, da? Mulțumim faptul că avem din ce trăi și avem resurse materiale, dar vei fi nemulțumit, săgetătorule, pentru că ceea ce tu îți dorești poate că în această perioadă este altceva. Ce-ți dorești tu? Și bani, de ce îți dorești altceva? Dragoste, nu mi-a căzut până acum prea mult dragostea, dar în dragoste o să fii bine. Cel puțin de fațadă, așa, nu o să te plângi. În temerile tale, soarele răsturnat. Temerile tale nu sunt mari, sunt doar niște temeri care doar treci printr-o perioadă de tranziție în care nu te mai mulțumește așa rutina zilnică și lucrurile pe care le-ai acumulat. Probabil că vrei lucruri spirituale. Soarele răsturnat ne arată o perioadă în care și temerile tale nu sunt așa ceva nemaipomenit, sunt temeri normale care vei trece peste ele. Nu ai temeri foarte mari, săgetătorule. Și care sunt abordările conștiente?
Ce va face săgetătorul din punct de vedere rațional? Ia să vedem. 7 de bâte. Cam nu lăsați pe nimeni să se bage în viața voastră. Cei care vin să vă critique sau să vă spună ce să faceți, îi țineți la distanță. Mai ales cei care treceți printr-o transformare spirituală. Nu prea doriți să se apropie foarte multe persoane de voi, pentru că sunteți ușor ciudați. În luna iulie, săgetătorii, vreți să stați cu ale voastre, să nu vă dea nimeni nicio indicație, nicio sugestie, pentru că nu o să le primiți, o să păreți ușor ciudat în această lună, vă spuneam, dar Marea Preoteasă spune este ok. Ne cade și nebunul, iată ciudățenia, este ok să fie așa, ești ca un copil care se trezește și începe și cercetează lumea, este o lume nouă pentru tine. Ești în siguranță, ești la adăpost, dar nu vei lăsa prea mult să se apropie de tine, pentru că ai nevoie de spațiu emoțional, mental, ca să te poți relaxa și ca să poți să-ți găsești locul tu personal. Că ești un pic mai, așa, mai unic, vedem. Ai niște trăsături care pe alți oameni o să se uite la tine și o să spună fă cu tare, trebuie să te schimbi. Nu vreau să mai spune nimeni nimic, o să spună săgetătorul. Stați la distanță, fraților. Ești pe picioarele tale, ești bine, ești la adăpost, ai resurse, dar vrei să fii lăsat în pace. Regina de monede, la bani vă cade bine și la femei și la bărbați. Aveți bani în mână, să știți. Deși aveți o teamă așa, ori nu știți ce să faceți cu banii, ori vreți mai mult, ziceți că nu aveți destul, aveți, din ceea ce vedem aici. Poate trebuie să-i folosiți un pic mai rațional și să, cum să spun, să fiți, nu neapărat să faceți economie, dar abundența nu înseamnă câți bani avem. Abundența se măsoară în modul în care ne folosim de resursele noastre, să trăim o viață abundentă, iar regina de monede este regina abundenței. Se formează o conjuncție aici cu regele de monede. Regina și regele de monede, femeia și bărbatul cu abundența în mâna sa. Ce frumos! Perioadă bună, materială, deși nu sunteți așa fascinați și mulțumiți, spuneți, când am bani nu mai îmi trebuie, dacă n-am îmi trebuie. Așa că o să aveți. Săgetătorii și pajul de monede în picioare, wow, vă cade bine pe bani, deși v-am spus, parcă aveți o îndoială. Pajul de monede mai reprezintă și copiii. Avem aici familie, avem regele, regea și pajul. Deci și copiii vor avea șanse în această săptămână sau în această lună, că e vorba de lună aici. Regina de monede și pajul de monede, o mamă care îi susține copilul. Sunt examene acum, sunt cine știe prin ce trec copiii voștri. Vedem un succes și pentru copilul vostru, dar trebuie să-i acordați și libertate. Îi susțineți pe acești tineri, dar acordați-le șansa să aleagă singuri, că vor avea un mare succes, să știți, copiii voștri, dacă nu vă băgați prea mult în intimitatea lor. Ei trebuie să-și aleagă drumul și o vor face. Material vă stă foarte bine, aveți nevoie ușor de o izolare pentru că treceți printr-o trezire spirituală. Pe dragoste, situația este sub control, nu ne cad mari lucruri aici pe dragoste, se afișează așa o fațadă, că suntem bine cu toții. Cine întâlnește dragoste aici, o să vină și cu bani această dragoste, dar nu vă aruncați înainte și mai vedem un săgetător care parcă dorește să facă lucru corect, așa se trezește într-o dată și este corect și după aceea o să schimbe percepția asupra lumii. Haideți să vedem ce ne spune roata norocului. La ce v-ați gândit? O să o învârtim, ea ne va spune mesajul, iar eu va trebui să răstălmăcesc acel mesaj pentru voi. Ia gândiți-vă la întrebare. Aici, să vedem, aici s-a oprit, ce ne spune, aici, ia. Pay the bills, ok, plătește-ți facturile. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă să-ți plătești datoriile, dar nu numai datoriile care le plătești la facturi cu bani, să-ți plătești telefonul, lumina, așa mai departe. Plătește datoriile, sunt datoriile karmice, adică dacă ai făcut o greșeală față de cineva sau dacă ai făcut o promisiune cuiva, plătește-ți datoriile.
Ce datorie ai tu? Păi o să zică omul, vai de, n-am nicio datorie. Și care treaba? Roata norocului vă spune, în legătură cu această întrebare pe care ați pus-o voi, aveți o datorie. Care este datoria ta în această situație? Ai grijă de datoria ta în această situație, pentru că de multe ori așteptăm să facă celălalt. Să mă sune ăla, să-mi spună ăla, să facă ăla, să se schimbe ăla. Dar eu, care este aportul meu aici? Eu trebuie să plătesc o energie în această situație și cealaltă persoană trebuie să plătească o energie, dar eu trebuie să pun aici efortul, să plătesc aceste facturi. Se vorba despre facturile spirituale, poate fi și de bani la unii. Poate trebuie să plătiți niște facturi de bani. Plătiți-le ca să scăpați de datorii. Dar mai sunt și datoriile noastre ca persoane, ca oameni emoționale, karmice, în comunicare, acțiune pe care trebuie să le facem noi. Nu uitați că aveți o datorie pe care trebuie să o plătiți aici. Și asta a fost Tălmăcirea. Vă mulțumesc frumos, la revedere!